Antonița, ai un blog destul de interesant. Aș vrea să aflu ce te-a motivat să îți deschizi acest blog și dacă ai reușit să convingi publicul tău despre anumite inițiative care s-au dovedit a fi de succes. M-au convins prietene, pentru că era etapa când eram ultimele zile în așteptarea primului bebeluș și pe urmă au apărut bebelușii unul după altul și în perioada aceea am făcut un blog. A fost destul de complicat de altfel. Asta e și ideea, dacă nu te apuci să faci un blog pentru că se întâmplă ceva în viața ta, nu te apuci niciodată. Este ca și cu orice alt lucru care ți-a timp. Trebuie să-ți pui scopul să faci o oră de blog în fiecare zi, așa cum faci jumătate de oră de rețele de socializare sau o oră de rețele de socializare dacă vrei să comunici astfel cu grupurile tale țintă, pentru că blogul meu are probabil câteva grupuri țintă. Nu e neapărat că eu mi-am pus scopul să ajung pe calea asta la mămici, tetici, bunici, dar eu împărtășesc acolo niște experiențe despre cum e să fii părinte într-o lume nebună, grăbită și în același timp copiii tăi să se simtă crescuți în dragoste, în înțelegere și cum să ai copii minunați având un program foarte încărcat. Când am vrut, de exemplu, prin intermediul lucrului pe care îl fac la Consiliul Național de Participare și cu colegii mei, am încercat să convingem foarte mult prim-ministrul să nu renunțe la ședințele online. Asta a fost un exemplu bun când noi parcă am discutat, dar se mergea pe a suspenda ședințele, de a transmite ședințele online de la guvern. Și atunci blogul a fost o modalitate, pentru că în momentul când faci un blog argumentat, un blog în care chiar ai ce spune, nu foarte des. Eu în timp scriu o dată în lună, pentru că chiar nu am timp, dar atunci când scriu ofer mult timp pentru asta, pentru că trebuie să mergi pe argumente, mass media preia. Și guvernul, prim-ministru sau cineva de ministru își schimbă părerea. Am avut și un caz cu anumite companii, de exemplu cu Marengo, acea marcă de țigări, care tutun cetăcei a avut tupeu să facă ciocolată exact în acea formă și exact în acel model ca pachetul de țigări, ceea ce este interzis chiar și de legislația imperfectă din Republica Moldova. Și acele ciocolate de calitate foarte bună, la un preț foarte mic, dar cu scopul de a promova fumatul în rândul femeilor, se vindeau la bucurie și în foarte multe magazine din Chișinău, supermarketuri. Și ceea ce n-am reușit să-i conving vorbind cu dâns și făcând scrisori celor care au lansat această idee fantastică de marketing, pentru ei chiar era o idee foarte bună, și ministerele, am reușit scriind pe blog și în momentul când au preluat câțiva dintre colegii jurnaliști acest scandal, ciocolata respectivă a fost efectiv într-o zi retrasă din toate magazinele. Adică un blog chiar poate să schimbe situația și un blog este mai bun decât o rețea de socializare prin faptul că materialele rămân acolo stocate și ele rămân la căutare în Google. Eu de multe ori pun subiecte foarte bune în viziunea mea pe Facebook și atunci când eu am nevoie de ele sau de link-ul respectiv nu mai este. De asta trebuie să ne gândim foarte bine. Când cel mai bun instrument este Facebook, de exemplu, când trebuie să ajungi să sensibilizezi pe cineva, ca cineva să reacționeze imediat, iar dacă vrei să faci un material de analiză, nu-l faci ca notițe sau, mă rog, ca mici intervenții pe Facebook, dar este cel mai bine să-l pui pe blogul tău. Cum faci ca publicul să îți cunoască ideile, ceea ce scrii și ca să devii mai popular, mai citit? Ai un anumit stil sau folosești anumite tehnici de promovare a ceea ce scrii, postările pe care le faci? Eu cred că este foarte important cum scrii. Eu la început încercam să scriu în fiecare zi, deci când bebelușii mei dormeau, eu scriam în fiecare zi orice îmi venea în cap și mi-am dat seama că asta, de fapt, asta poate să fie interesant pentru mama mea, pentru prietena mea, pentru cineva, nici măcar pentru soțul meu. El nu avea timp să citească, că trebuia el în timpul ăsta poate să facă ceva, noi având bebeluși.
Și de asta este foarte important să-ți stabilești un stil și să stabilești din start unul sau câteva grupuri țintă pentru care pe parcurs vei lucra. Cu blogul meu e mai simplu pentru că eu l-am făcut în formă de casă cu camere. Camera copiilor este clar că acolo pun informații despre copiii mei, birou, informații despre ce fac eu la birou, bibliotecă despre ce citesc, viceu despre ce nu-mi place în orașul ăsta, țara asta și aș băga în viceu. Astfel poate să fie făcut orice blog în care îți stabilești, de exemplu, unul sau două ținte pentru care vei lucra și promovarea se face, mie mi se pare destul de simplu, pentru că există rețele de socializare pe care poți să faci asta, există întâlniri, tot felul de offline-uri, unde când mergi poți să scrii, există tot felul de, dacă sunt persoane tinere, tot felul de grupuri de astea care se întâlnesc, TEDx, tot felul de... La urmă, dacă vrei să faci promovare, mie mi se pare foarte simplu. Poți să mergi și la, nu știu, la anumite activități de gen yard sale, unde poți să distribui niște fluturași, să faci o promovare interesantă despre ceea ce faci tu. Important e ca atunci când ai făcut promovare, blogul să aibă față, pentru că dacă omul a intrat odată și nu s-a regăsit acolo, el nu se mai intră, degeaba ai făcut promovare. De asta probabil este bine ca întâi să ai, nu știu, vreo 15-20 de materiale acolo sau hai să zicem 10, dar foarte bune și după asta să te ocupi deja de promovare. Deci trebuie să-i găsești și o formă în care să redai acel conținut și aș vrea să aflu pentru bloggerii începători, ce le-ai sugera și la ce ar trebui să atragă atenția atunci când scriu sau își expun ideile pe internet? Să existe ideea, să existe neapărat soluția, pentru că oamenii scriu, foarte multă lume scrie despre probleme și foarte puțină lume vine cu soluții și mai ales foarte puțină lume vine cu soluții foarte practice pe care poți să le implementezi. Să ai respect față de oponenți atunci când ai oponenți în materialul pe care îl promovezi, pentru că dacă scrii despre guvern, parlament, administrație publică locală, s-ar putea întâmpla să nu le placă, dar trebuie să o faci cu respect. Și apropo, și în blogging, ca și în orice altceva în viața asta, nimeni nu ți prieten, nimeni nu ți este dușman.